Alo. Alo, da. Toadere, tu ești? Da. Toadere. Da. Uite, asistența mea. Mă auzi? Da. Vorbește un pic mai tare când te aud. Alo, da. Așa. Asistenta mea. Clienta mea? Nu nota toate lucrurile astea. Cum o cheamă pe prietena ta? Dana. Dana și mai cum, știi? Cârlic sau așa ceva nume de familie. Cum arată? Descriere ei, ne poți face, că noi nu știm cum arată, cum să o căutăm. E blondă cu ochii verzi? Da? Și cum face ea? Cum strigă? Cum te strigă? Cum te alintă? Todieraș. Todieraș? Da. Bun. Toate zile povestea ta. Cum ați ajuns de v-ați certat? Eu cunosc de mulți ani, eu cunosc. Da, așa, spuneți. Ziceți. Vreau să fie iubirea mea, vreau să fie. Da? Și am înțeles că Dana are un copil. Da, nu contează. Îl treceți pe numele dumneavoastră? Da, sigur că da. Da? Da, Și din câte am înțeles, Dana e mai tânără. nu contează că e mai tânără. Da, da, mai vrea un copil. Ce o să faceți? Aia nu contează, că mai avea un copil aia nimica, nu. Îl faceți? Sigur că da. Faceți din asta normele UE ecologic. Aha, da. Cum îl faceți? Dacă, de exemplu, eu sunt... Spuneți, dar spuneți tare, să vă înțeleg, să știu ce să nu... Sperma într-o grubetă și... Dar da, cum faceți sperma? Cum o produceți? Într-o grubetă. Da, dar cum o produci? Vă faceți... Prin frecare. Adică dacă faci pula, de exemplu. Și, nu, o strâng într-o grubetă și ți-o împins la ea, rămâne gravidă. Alo? Da. Dacă puteți să repetați ultima fază, că n-am înțeles, nu aveți semnal, vorbiți mai tare. N-ai semnal? Vorbiți mai tare. Da. Cum faceți? Copilul ecologic. Dacă eu strâng, de exemplu, sperma într-o grubetă, ți-o împins la ea, că rămâne gravidă. Da, e adevărat. Numai Da. că asta trebuie să vă frecați prima oară. Da, sigur că da, aia, da, așa, da, No. sigur, da. Deci, vă frecați Da, și apoi o strângeți și aruncați. Bun. da. Dar ce frecați? În cul o frec, nu. Bine, domnul Toader. Și Da. vreți să vă căsătoriți cu Dana? Da, sigur că da. Da? Dar o Da. iubiți așa mult? Da, sigur că da. Am înțeles că odată ați confundat-o cu o pisică. Lasă pisica. Cum a făcut pisica? Miau! Mă, odată a făcut. Da, Bun, domnul Toader. Mâine la ora 5 să fiți la PECO, da? da. La revedere! La vedere.